Pentru a înțelege totul despre bombele atomice, cum au fost create și cum au fost folosite în al doilea război mondial, citește cartea mea O atomo como arma, care este disponibilă pe Amazon și de asemenea în magazinul Wiclap. Dacă vrei acest exemplar semnat de mine pentru tine, trebuie doar să trimiți un e-mail la saladeghera@gmail.com cu codul tău poștal ca să pot calcula transportul. Astăzi vreau să-ți vorbesc despre o lectură pe care tocmai am terminat-o, și anume această carte de aici. Uite. Alcanto Suga Duas Patrias. Am găsit această carte la magazinul Muzeului Imigrației din São Paulo, Muzeul Imigrației Japoneze din cartierul Liberdade. Am vizitat muzeul în 2024 și am găsit această carte la magazinul lor la ieșire. Și mi-a plăcut coperta, deși nu aveam nicio idee cine este Alcanto Suga. Dar am presupus, nu-i așa? Desigur, băiatul este aici cu uniformă militarizată japoneză. Nu o să spun că este chiar uniforma armatei, nu, dar uite ce avem aici. Avem domul, nu-i așa? Domul din Hiroshima. Domul care a rămas acolo după bombardamentul atomic. Și aici, uite, în rezumatul cărții scrie că Alcanto a fost la Hiroshima în august 45. Am zis, stai puțin, tipul ăsta e brazilian și a fost la Hiroshima în 1945? Da, atunci am deschis și, uite ce surpriză, e semnat de autor, e semnat chiar de Alcanto Suga. Într-o cercetare pe care am făcut-o pe internet, am descoperit că Alcanto a decedat pe la 2020. Cred că în 2020 el deja murise. Prin urmare, când am cumpărat cartea, Alcanto era deja decedat. Și am căutat pe internet, sunt foarte puține cărți, exemplare de vânzare, da? Așadar, dacă găsești, îți recomand să-ți achiziționezi o copie a acestei cărți. Dar ce carte este asta, omule? De ce este ea importantă? De ce am considerat-o interesantă? Uite aici. În primul rând, este o carte despre un tânăr brazilian, fiul unor imigranți, care intră în categoria cunoscută sub numele de Kihaku Nisei. Kihaku Nisei înseamnă copii ai japonezilor care se întorc în Japonia. Sunt reimigranți, da? Iar Alcanto a plecat în Japonia în cea mai proastă perioadă posibilă pentru a face asta. Pentru că a ajuns să rămână blocat acolo în timpul războiului din Pacific, al doilea război mondial. Și uite, înainte să fie o carte cu adevărat de istorie militară, înainte să fie o carte de război, această carte este o carte de istorie de familie. Da? Pentru că de fapt se concentrează pe viața nu doar a lui Alcanto, ci și a tatălui său, nu-i așa? Și tatălui are o importanță foarte mare în viața lui și în decizia de a-l trimite în Japonia. Uite, este o carte care urmărește istoria imigrației japoneze în Brazilia. Și eu, personal, nu citisem niciodată o carte despre imigrația japoneză în Brazilia. Tot ce am învățat despre imigrația japoneză a fost oarecum în mod indirect. Citeam alte lucruri, mă uitam la documentare, nu-i așa? Vorbeam cu oameni. Dar niciodată nu citisem exact o carte despre imigrația japoneză, nu-i așa? Și este o poveste pe care am găsit-o foarte interesantă. Mi s-a părut foarte bogată, foarte nouă pentru mine, așa cum am descoperit-o aici. Multe lucruri nu le știam. Cartea începe arătându-ți tocmai această latură foarte personală a acelor primi imigranți. Tatălui Alcanto, adică Joichi Suga, de fapt, rămâne în Japonia după ce tatăl său, Takaki Suga, vine în Brazilia în 1913 împreună cu soția și fiul cel mic. Așadar, acești oameni, vezi că ei vor veni cam la 5 ani după primul vas cu imigranți și vor lucra la plantațiile de cafea din interiorul statului São Paulo. Majoritatea imigranților japonezi vin cu acest scop, nu-i așa? Și cartea povestește din nou cum se desfășoară întreaga traiectorie a acestor imigranți care trebuiau să coboare de pe navă în Santos, să urce muntele, să meargă la căminul pentru imigranți din São Paulo, apoi să fie redirecționați către ferme. Și cum unii dintre acești imigranți, dezamăgiți de realitatea muncii agricole, ajung să se întoarcă la São Paulo și să dea marea lovitură acolo, nu-i așa? Încercând să investească într-un fel sau altul, să muncească acolo pentru a reuși în viață. Și atunci, în 1914, tatălui Alcanto, Joichi Suga, vine în Brazilia pentru că este chemat de tatăl său. Și acest tânăr, Joichi, lucrează în Japonia ca tâmplar. De fapt, el face bărci. Construiește bărci din lemn. Venind în Brazilia după o perioadă petrecută la câmp, merge la São Paulo și începe să lucreze în construcții civile.
în special realizând acele îmbinări de tâmplărie japoneză, știi, combinări foarte bine făcute între piesele de lemn. Așa că, dintr-o dată, devine un antreprenor în construcții de succes în Sao Paulo. El merge la Uberlândia în Minas Gerais ca să-și poată extinde piața acolo, construiește multe lucruri importante în Uberlândia. Și atunci, el ajunge să sufere un accident de muncă acolo. Cade de la o înălțime de 10 metri. Omule, 10 metri! Dacă nu mă înșel, asta s-a întâmplat în 1918. Se întoarce la Sao Paulo după ce a stat internat vreo 6 luni acolo, în Uberlândia. Și la Sao Paulo încearcă să-și reia viața cumva. Caută și găsește o proprietate mare, la un preț foarte atractiv și cu condiții de plată în rate foarte bune pentru el. Atunci decide să investească într-o fabrică de mobilă lăcuită în Sao Paulo, pe care o numește Casa Mikado. Mikado este un termen care se referă la Imperiul japonez, la Casa Regală, la Casa Imperială japoneză, nu-i așa? Iar succesul lui în această profesie vine foarte repede pentru că el aduce în afacerile sale toată rigoarea tâmplăriei japoneze și rigoarea personală pe care o are față de muncă. Și omul se căsătorește și va avea 2 fiice. Al 3-lea său copil, în sfârșit, nu-i așa, îl aștepta de mult timp. Un băiat care primește numele de Alcânto, protagonistul cărții. Și e curios cum se ajunge la acest nume, Alcânto. Alcânto a fost o combinație între o greșeală a funcționarului, nu-i așa, de la oficiul de stare civilă și, cred eu, chiar de la pronunția tatălui și a mamei. Pentru că ar fi fost un omagiu adus familiei la care lucra mama lui, nu-i așa? Când mama lui a venit prima dată în Brazilia, care era o familie Alcântara, nu? Așa că până la urmă a rămas Alcânto. Curios, mi s-a părut foarte interesantă originea numelui. Copiii aceștia, când încep să crească acolo, tatăl deja are o situație mai stabilă, nu-i așa? Este deja un om de afaceri de mare succes în oraș și el își trimite copiii să studieze la vechea Deutsche Schule, nu-i așa? Școala germană din Sao Paulo, care ulterior, în timpul celui de-al 2-lea război mondial, a fost redenumită în Colegio Visconde Porto Seguro, nume pe care această școală îl poartă și astăzi, nu-i așa? La acest colegiu învățau mulți copii ai imigranților germani care s-au stabilit în Sao Paulo. Și de altfel, mulți elevi de la Deutsche Schule au remigrat, s-au reîntors în Germania și mulți dintre ei au devenit celebri soldați brazilieni ai lui Hitler, care este o carte scrisă de istoricul Denison de Oliveira, pe care îl vom intervieva aici pe canal în câteva zile. Alcânto este trimis de tatăl său în Japonia împreună cu sora lui mai mare, Nezia. Vor fi trimiși în 1936 cu scopul de a studia în Japonia, pentru a-și îmbunătăți cunoștințele de limbă japoneză și despre obiceiurile japoneze și, de asemenea, pentru ca Alcânto să devină medic, să studieze medicina la Universitatea din Tokyo. Acesta este marele vis al tatălui său. Iar în Japonia sunt întâmpinați de bunici după o traversare de 2 luni pe mare pe o navă numită Buenos Aires Maru. Și mereu mă surprind când îmi amintesc de acest pasaj din carte, cum în 1936 era considerat complet inutil. Era normal să pui un copil de 11 ani și unul de 9 ani singur pe o navă care urma să străbată jumătate de planetă până în Japonia timp de 2 luni pe mare? Ce diferite erau lucrurile, nu-i așa? Și așa, ai acces aici în carte la amintirile surorii lui Alcânto, care povestește că într-o zi o furtună a prins nava în mijlocul oceanului, iar nava s-a clătinat atât de tare încât Alcânto a fost aruncat. Izbit de parapetul navei și băiatul aproape că a căzut în ocean și s-a pierdut. Incredibil cum astfel de lucruri se puteau întâmpla. Părinții au luat în considerare acest lucru și totuși era posibil. Nimeni nu a criticat la vremea respectivă faptul că familia a lăsat copiii să călătorească singuri, nu-i așa? Dar apoi, cartea ajunge, după părerea mea, la cea mai bună parte a ei, pentru că este vorba despre adaptarea acestor tineri, nu-i așa, a lui Alcânto și a Nesiei. Viața în Japonia, viața la școală, viața în societatea japoneză care exista deja chiar înainte de război, într-o situație în care nu prea mai existau rezerve. Așadar,
Există mereu restricții foarte severe în consumul familiei și în proviziile de zi cu zi. Și situația devine tot mai dificilă pe măsură ce războiul ajunge și înaintează, nu-i așa? Și cum reușea guvernul japonez să țină acea realitate tragică de pe frontul din Pacific ascunsă populației ca să putem continua cu povestirea? Până în 1944, când Alcânto împlinește 18 ani și primește scrisoarea de încorporare pentru serviciul militar în Armata Imperială Japoneză. Și atunci, el se alătură unui grup care, conform cărții, a ajuns la 10 de brazilieni care au servit în cel de-al doilea război mondial în armata și marina imperială japoneză, mulți dintre ei pierzându-și viața în luptă. Istoria lor s-a pierdut complet, iar alții s-au întors în Brazilia. Dintre aceste cazuri, am descoperit în această carte un deputat numit João Susumu Hirata, despre care nu știam nimic. Un deputat de origine japoneză care a plecat în Japonia în 1940 ca să studieze și a ajuns să petreacă tot războiul acolo. Iar când s-a întors în Brazilia, a fost ales deputat. A fost unul dintre primii reprezentanți parlamentari ai comunității japoneze din Brazilia. Fac observația că în partea despre al doilea război mondial, care tratează aici despre al doilea război mondial, există câteva date care nu sunt corecte. A lipsit o cercetare puțin mai precisă pentru a localiza unele evenimente, nu-i așa? Desigur, având în vedere ansamblul lucrării de aici, aceasta este doar o observație. Dar poate, pentru a doua ediție, ar fi bine să se facă o revizuire împreună cu un istoric al celui de-al doilea război mondial a datelor prezentate aici, pentru că unele sunt greșite. Dar nici nu o să-ți povestesc toată epopeea prin care trece Alcântaro ca să poată să se întoarcă în Brazilia. Dar îți spun deja că, când ajunge aici în Brazilia, după ce a servit în armata imperială japoneză, Alcântaro este arestat ca dezertor de către armata braziliană, pentru că a împlinit 18 ani și nu s-a prezentat. Nu s-a prezentat pentru că era în Japonia și apoi va servi în primul batalion de tancuri ușoare care folosea tancurile americane Stuart în Campinas. Este o poveste fantastică despre un tânăr de origine nipono-braziliană care a servit în două armate, nu? Duas Patrias. Nu o să-ți dau spoiler aici la finalul cărții. Este o carte care mi-a plăcut foarte mult pentru că este o carte despre istoria unei familii foarte interesantă. Și rămâne recomandarea mea. Dacă reușești să faci rost de o copie, citește Alcântaro Shuga, Duas Patrias, pentru că este o lectură extrem de interesantă. Și atunci, știai deja că existau brazilieni? A existat un grup de brazilieni de origine japoneză care a mers în Japonia să studieze. A ajuns să rămână acolo. A luptat în al doilea război mondial în forțele armate imperiale japoneze. Mulți au murit, dar alții s-au întors în Brazilia? Scrie-ne în comentarii. Și ca să completezi această poveste, nimic nu e mai bun decât să citești cartea mea. Cartea O atomo como arma îți va spune cum a avut loc bombardamentul atomic de la Hiroshima. Dacă vrei o copie cu autograf, trimite-mi un e-mail cu codul tău poștal ca să pot calcula transportul. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, atunci distribuie-l prietenilor tăi. Dă-ne și un like și nu uita să te abonezi la Sala de Ghera ca să nu mai ratezi nimic. Eu mă opresc aici, îți mulțumesc din nou pentru că ne-ai urmărit și îți trimit o îmbrățișare din partea Sala de Ghera.